Knock aici. Watch out! Watch out! Ești? Mor toți fizic. Спасибки! Bun. Vedeți că eu avansez. Bine, nu. Hai, dă-i. Watch out! Ia unde e mă ia, mai... Du-te în zona mea. Uite la... Watch out! Hai la mine. Bine, Fusey. Hai că... Rino, vezi că cred că îi poți da revive la Matei. Dă revive la Matei că poți. Poți, nu te mai vede nimeni acolo. N-am, pe lor de care Rino, uite unde e eu, îți dau forțări. Watch out! Mamă, pleacă, da. Ia forțările de-a mie. Bă, dar mai cu stânga ar trebui să mergem, bă. În stânga nu prea am avut aici. Watch out! Bă, aici la mine avem zona. Buggy. Watch out! Da, așa. Smoke-uri în față. Dați smoke-uri. Watch out! Nu am smoke-uri. Vezi Matei Watch pe unul out! dreapta. Хоть кому-нибудь мне не пофиг! Nu, nu? Vezi că duce la revive. Foarte low. Aia, păi ai fost la pietră acum. Bă, ce dracu nu știu că ești, mă. Da, nu stăm bine aici. Bă, mă atingi. Da, nu, că nu cred că poți. Mă duc eu, Rin, un pic, nu fac. Are de doră, vai. Matei, uite dreapta. Toți dreapta. Uite dreapta. Vezi în dreapta, bate-l. Păi, unde e? Watch out! Ia acum Watch mai out! dreapta. Nu știi totul. Viață. Matei, tu mai ai player în dreapta ta? Nu. Nu, apăsați 1v2, l-ați bătut. Nu vă grăbiți. E fix, deci fii atent. E în față un pic mai la dreapta, Rino. Nu, un pic Unde, mai la mă? stânga. Unde e loot, cred că ăla, undeva pe acolo. Păi, în spate, bă. E în zonă. Frate. Îl bătu zona. Bă, ești bun. Fu. GG's, bă, GG. GG.
Hai că te Fără, Zi, fără, zi. fără.